Bun. Deci tu ai luat cutiile de la 2020, nu? Așa, case. Locum case 2020. Uite, april sunt astea noi. Special. Platinum. Locum case. Bun, deci astea sunt 2020. Buy. Deci tu ai zis că ai luat 50 cu 50, 32.000. Hai că iau și eu la fel. Buy. Autele, tati. 100 de cutii. Hai să înceapă nebunia. 500 de materiale prima cutiuță. 6.000. Hai că e pe bine. Uite, 1000 de materiale. Deci până acum am 1500 de... Uite, 1000 de materiale. Am 2500 de materiale. Dar vreau... Mie îmi dă materiale care... Uite, 1000 de materiale, 3000 jumate de materiale. Da, frate, da. Da, ZP la mine e slăbuț cu ZP-ul, mie îmi dă... Eu 2500 de materiale. Haide, frate. Da, văd că la tine ți-a dat mult ZP, la mine e prost cu ZP-ul, dar bine pe material. 150.000 de ZP. Așa, mă, bosulică. Hai, mai urcă. Mai urcă, tati, mai urcă. 500 de materiale bune și astea să fie primite. Mamă, 100 de cutii, ești nebun la cap. Da, frate, ești nebun. Uite, 2500 de materiale. Păi da, face pentru că e 1 plus 1, gen, știi? Și... Mamă, tu-ți dai seama cum era alea 100 plus 100? Fai, da. Uite, 1000 de materiale. Dar ți-am zis, dă prost de pe și în schimb îmi dă materiale mie, că mie îmi trebuie materiale. Ce ți-am zis? Păi mie îmi dă materiale. 5 unități. Oh, super XP. Nice. Deci ți-am zis, mie îmi dă prost ZP, dar îmi dă pe materiale. Acum trebuie să urmeze materiale în astea 3 cutii. Ia fi atent. 1, 2 și a 3-a. Ia să vedem. 20.000 XP. Și acum o dă? Nu a dat-o. Prea l-a repetat la început. Uite, 500 de materiale. Third level, ești nebun? 5.000 de materiale. Bine, John. 50.000 XP. 2500 materiale. Ia uite, man. Aoleu, mamă. Hai cu materialele alea, Blanaus. 1000 de materiale. 500 de materiale. Hai cu materialele că am nevoie la upgrade-uri. Am sărit level-ul. Am făcut level 58. Deci fii atent, până acum uitați-vă ce materiale am în bag. Deci cât am? Am odată 5... 5.000 cu 5.000 aici. Și mai am aici la 1000 câte 5 unități. Am deja 10.000. Și cu 500 de materiale de 2 ori 12.000. Și cu încă 2.500, 17.000. 17.000, 19.500 de materiale. Și mai am de deschis. Câte cutii mai am? Mai am 42 de cutii. Mamă. Hai să-i dăm, John. 75 cazul la gold. Opa, din bag s-ar putea să dea 1000 de materiale. Așa, tat, hai, dați materiale. Dați materiale la băiat. Dați materiale. 50 de KZP. Hai, că trebuie... Dar milionul ăla de ZP, cât aveți până acolo? Mamă, până la 10 milioane de ZP. Dar mai mult nu scoateți. 500, 1 milion, nu dați. 2500 materiale. Bun. Hai că mai am 34 de cutii. 1000 de materiale. Ăla-i tati. Hai, dați materiale. Trebuie să fac cinste.
Nu fac eu 500. Dar acum iar urmează materiale, fii atent. În astea două cutii. Star, hai. Mai codă e blanaul. 500. Începe cu 500 și apoi urcă, știi? 1000 acum sau 2500. Dar Zula Case, mi-a dat și Zula Case de alea. 2500 materiale. $50.000 XP. 2500 materiale. Auzi-l pe cat. 50 de KZP. Sunt curios dacă dă 10.000 de materiale. 25 KZP. 5.000 materiale. Adevărat, n-am ce să zic. N-am ce să zic. Da, nu, 2500 materiale. Și ultima cutie. Bun, frate. Ia uitați-vă ce am aici la materiale. Stai că vă spun. Stai așa să mai dau și în astea. Stai să mai dau și în astea. Am făcut 500.000 de zepe, am făcut. Se înmulțesc cutiile. Commando case, bun. Commando case e bun. Star case, mamă, am 13 unități. Păi da, am Zula pesul termic, aveam, ia uite. Deja 99 din 98, am avut 98 aerul și acum uite, m-a dus în 99. Ia, Quantum, hai MPT aici. Hai, dă-mi MPT-ul de aici. M468. Bloc 17. Deja am terminat Zula pesul. Nu mai am unde să mai mă duc. Gift Zula pes. Astea? Ca să trimit. De-aia n-am ce să trimit. Ok. Bun. Hai să dăm. Adică stai că astea nu le mai deschid. Stai așa. Le las pentru Zula pesul ce va veni. Înțelegi? Păi da. Și abia știu să tragă cu arma. Super XP case. Hai aici. Să vedem, mai sărim un level. Hai dă-mi un XP de la bombă și mie. Bagă-mi acolo 1.000.000 de XP. Deci,
Uitați material. O să opresc videoclipul ăsta aici. O să fac un opening doar de materiale. Deci ăsta o să rămână așa cu ce am făcut acum, cu toate cutiile care le-am câștigat. 6 de 500, 8 de 1000, 7 de 2500 și una de 5000 și 500 de KDZP. Și o să fac un alt opening doar cu materialele separate.